Salutare, mamicuților, și bine v-am regăsit la un vlog foarte, foarte așteptat de voi, pentru că mi-ați spus, cred că am vreo 100 de mesaje pe Instagram, pe Facebook, pe Steam, pe YouTube. Bă, micule, fă-ne un vlog cu mama ta, despre boala ta, să aflăm mai multe despre tine. Eu am mai făcut asta în trecut, dar cred că nu ați înțeles. Și acum am adus-o pe mama aici lângă mine, pentru că ea știe exact ce s-a întâmplat la naștere până în prezent și prin tot ce am trecut noi. Bun, ești gata? Gata. Bun, fii atent, prima întrebare. Ce s-a întâmplat la naștere și ce a provocat boala mea? Păi, la naștere, deci sarcina de curs normal timp de 9 luni. Uite-te La acolo. naștere, da, aici sunt. La naștere au apărut complicații, pentru că medicul meu ori n-a știut, ori nu a vrut, ori nu și-a dat seama. Deci, ca să o scurtăm mai pe scurtătură, deci a avut hipoxie la naștere. Asta însemnând naștere naturală, s-a strangulat cu cordonul umbilical și asta a dus la hipoxie, adică hipoxie, nu s-a mai oxigenat creierul, ducând la moarte cerebrală. Asta Care a provocat? care pe parcurs a provocat leziuni cerebrale. Da. Așa. Deci s-a născut cu nota 1, Apgar 1 la naștere. Asta ar fi Cea mai proastă notă? cea mai proastă notă, adică o moarte clinic. Deci, timp de 2 săptămâni nu s-a știut nimic concret, dacă e bine sau nu, dacă își revine, dacă rămâne cu sechele sau nu. A fost, și-a revenit, a început să respire, după a venit foarte târziu la mine un medic și mi-a zis că la naștere, de fapt a zis că mi-a zis medicul că copilul e mort. Și la câteva ore a venit și a revenit și mi-a spus că de fapt respiră și că e bine. Da, a fost așa Da, era nevoie de o cezariană pe care nu a făcut-o. Pe care nu a făcut-o. Da. Și pe parcurs a fost nevoie să facem câteva tomografii să vedem cum stăm cu sechelele la nivelul creierului și de la 4 luni jumate am început să observăm că de fapt nu poate să-și țină capul, nu stătea în funduleț și mai multe de la 11 luni am mers la neurolog și care a constatat că de fapt a rămas cu sechele pe partea dreaptă a creierului, care sunt centri și a fost afectați centrii vorbirii, că vedeți, vorbește, sau am făcut și logopedie și cei ai echilibrului, ai mișcării. Pe partea dreaptă e afectat. Mișcării, mâna nu poți să controlezi picior, da. nu poți să vorbești clar. Toate astea au dus la o tetrapareză spastică. Și lipsa asta de oxigen. Da, are sindrom extrapiramidal, adică nu are echilibru, ăsta e. Sindrom extrapiramidal. Și tremur. Deci cam parcă să nu... Da, are mișcări necontrolate. Da. Deci toate astea au dus la tetrapareză spastică. Începând de la 11 luni, 11 luni jumate, am început cu kinetoterapia și cu tratament medicamentos pentru spasticitate, că e și foarte spastic. Și de atunci continuăm cu kinetoterapia, care îl menține, deci kinetoterapia îl ajută să nu-i se contracte mușchii. Deci tot timpul el trebuie să lucreze, să facă
gimnastică medicală, asta e kinetoterapia. Deci foarte multă kinetoterapie și asta îl ajută pe el să mențină. Dacă n-aș face asta, am mai spus, probabil o să ajungeți ca un coleg. Cam asta e. Hai să trecem la întrebarea cu numărul 2. Dacă am avut nota 1 la naștere, ce părere ai despre evoluția mea în momentul actual? Da, după cum au spus și medicii, nu se așteptau ca un copil născut cu Apgar 1 la naștere să poată să evolueze atât de mult. Se așteptau să fie, cum știți și voi, ceva inert, stând doar în pat. Da. Noi am avut noroc și... Bine, pe lângă norocul ăsta și foarte multă voință. Da, e foarte ambițios, micul e ambițios, așa, și cu multă muncă și cu ambiție e cel din fața voastră. Multă muncă. Da. Bun. Deci cam asta e. Da. Întrebarea numărul 3. Ce pot să fac singur și la ce trebuie să mă ajutați voi, părinții? Deci ce poate el să facă singur cel mai bine? Știți și voi, ce poate să facă singur cel mai bine e în fața calculatorului. Deci s-a adaptat în așa fel încât lucrează doar pe partea stângă, după cum ați văzut are și o tastatură jos pentru picior. Deci dacă nu știați, nu știu dacă ați văzut asta vreodată, până să ne dăm noi seama cum să fie lui mai bine, să poată să se joace. El s-a jucat canter de mic, a avut primul calculator la vârsta de 7 ani. Am avut primul calculator pe care i l-a făcut cadou mătușa lui. Mătușa mea. Așa. Și să zic ceva, deci eu jucam FIFA 2007 cu niște prieteni. Eram la bloc, bine, eu v-am spus că am avut prieteni mai mari în vârstă decât mine și au jucat și cu mine, bă, hai să jucăm FIFA. Bine, mă, hai. Bă, frate, cum ne baci tu cu o mână, că e real, adică... Bă, e imposibil. De fapt, tu te ajutai de piciorul stâng, dar cum stăteai? Da. Nu știu dacă pot să vă arăt. Uite, imaginați-vă că aici ai tastatura și aici e mouse-ul, da? Deci puneam piciorul pe tastatură, imaginați-vă că aici e tastatura să dă W și toate alea. Și aici sunt săgețile. Și eu aici mă jucam așa și puteam la FIFA. Așa am făcut și cu YouTube-ul. Până să am facecam, mă jucam cu piciorul sus pe tastatură, să stăteam cu piciorul. Și crescând în înălțime, i-a fost mai greu să stea cu piciorul urcat sus pe, cum se cheamă asta, aici la tastatură. Și ce s-a gândit el? Să mai cumpărăm o tastatură, să o punem jos, să o atașăm jos la picior. Și el era obișnuit, deja știa tastele, nu trebuie să stea să le privească, să vadă unde dă cu piciorul. Că știți cum se joacă. Și așa, asta poate el să facă singur la calculator. Din spatele, ce nu vedeți voi, deci el trebuie ajutat la orice. Adică nu poate să-și ia, începând cu mâncarea, să se alimenteze. Nu poți să-mi iau singură mâncare. Din frigider. Da, din frigider. Că mănâncă ceva, că mănâncă, îi pune în farfurie, o napolitană, o ceva. Ăstea poate să-și ia un corn, că-l mai auziți, că și-a un corn, îl sparge. Apa de băut. Tot timpul am o mare carafă de bere care îi pun în pai și bea singur, să nu stau eu să-i dau cu paharul. Pentru că el nu poate să țină cu mâna stângă, că nu are echilibru nici pe mâna stângă foarte bun. Deci, asta ce nu se vede, că îl ajut să... de îmbrăcat să mai îmbracă cu un tricou, dar dacă e la blugi, nu poate să-și închidă un asture sau la șireturi, nu poate să lege la șireturi. Un fermoar la o geacă iarna, nu poate să-și o tragă. Deci sunt multe care... Părul pe care vedeți voi. Eu sunt coafeza lui. Așa, și să vă spun că nu mă plătește, eu îmi zgârcit. Asta glumeam.
Deci multe din trebuie foarte mult ajutat. Deci toate astea și tot ce a ajuns el să facă acum a necesitat foarte multă ambiție din partea lui, pentru că el nu putea să facă absolut nimic și nici să meargă foarte mult. În ultimii ani a evoluat foarte mult. Mi se pare că tu m-ai dus în brațe la școală până în clasa 4-a. Da, el a început foarte târziu să meargă, că o dăm din una în alta. Eu l-am dus în brațe inclusiv până în clasa a 4-a la școală, îl duceam în brațe. Deci închipuiți-vă că nu a fost, făcea doar câțiva pași. Nu putea să meargă, îl durea picioarele sau nu putea să meargă efectiv. După aceea, încet, încet, așa de mână, ținându-se de mine, a început să meargă. La prima oră, primele, deci când am spart capul. Da, de foarte multe ori când a încercat să meargă singur, cădea foarte, foarte rău, se lovea foarte tare la cap. De multe ori am ajuns la urgență, la Budimex, la Marie Curie, unde e cusut și are copci. Pe aici și face în spate și în vârful capului. Și la școală, și acasă, deci tot cădea și e cusut în cap, are foarte multe cusături. Dar tot rău spre bine, acum fac ceea ce îmi place, am o comunitate foarte slăsă și vă mulțumesc că vă uitați la mine. Hai cu întrebarea numărul 4. De ce m-am apucat de YouTube? Ce vreau să schimb la oameni și ce vreau să le arăt prin videoclipurile mele, prin live-urile mele? De ce s-a apucat de YouTube? Păi de YouTube s-a apucat pentru că asta îi place să facă. Deci el, stând de mic la calculator, de la 7 ani, deci atât de mult i-a plăcut, pentru că el afară nu putea să meargă, prieteni nu avea, copii râdeau de el, copiii sunt răi în general. Foarte puțin, el avea prieteni care erau cu 10-12 ani mai mari ca el. Tocmai ce v-a spus el. Deci ăștia erau prietenii lui cu care se înțelegea perfect, ziceai că sunt de o seamă cu toții, nu erau diferențe, așa. Și jucându-se de mic la calculator a învățat tot ce se putea învăța pentru vârsta lui și așa a ajuns el la vârsta de câți ani aveai? 14, 15, nu știu, câți? Când te-ai apucat de YouTube, sau mai mult? Nu, de YouTube m-am apucat pe 31 ianuarie 2015. Deci de atunci s-a apucat de YouTube, pentru că stând în fața calculatorului și uitându-se, descoperind YouTube-ul, s-a îndrăgostit de el. Deci nu puteai să faza asta cu YouTube este că mi-am făcut foarte mulți prieteni. Da, asta, YouTube-ul l-a făcut să aibă mulți prieteni virtuali. Așa, și reali, așa. Și de atunci, altceva neputând face, nu poate să meargă afară, să iasă, unde să ieși de unul singur, așa. Foarte rare dățile când mai iese cu câte cineva. Da. Și YouTube-ul îl aduce în starea, îi oferă o stare de bine. Portiță și chiar dacă nu era YouTube-ul, el tot asta făcea, stând în fața calculatorului, să juca. Asta îi place să facă. Asta i-a plăcut de mic. Da. Și de asta s-a apucat de YouTube, pentru că iubește ce face și chiar îi place asta, se distrează. Mă foarte mult. Bun, ultima întrebare. De fapt, nu e întrebare, dar mă rog. Să tragem linie. Părerea tale despre mine. Părerea mea despre... De la început până acum și... Păi, la început ne-a fost greu la toată familia. Da. Și că nu știu dacă am spus,
toată lumea a întrebat de ce nu i-a mai făcut un frățior, o surioară. Deci ne-a fost foarte greu. Gândiți-vă că ducându-l în brațe până în clasa, inclusiv până în clasa 5-a, deci soțul meu fiind la servici, mai tot timpul, eu stând acasă cu el, deci nu puteam să mai fac un frățior, o surioară, să merg cu el în brațe și cu celălalt. De mână. Deci nu a fost. Și nici nu ne-am dorit. Nu am dorit pe el, așa. Mă iubesc foarte mult. Da. Și tot timpul am fost foarte apropiați și cu familia și cu rudele, toată lumea am fost foarte... Suntem apropiați și îl ajutăm cu tot ce putem noi. Așa. Acum, ce părere am despre el? E un băiat foarte, foarte bun. Așa. Nu neapărat că sunt copilul tău. Nu că e copilul meu, dar e foarte iubitor, foarte cald. Și a evoluat mult. Acum a crescut, e băiat mare. Da. Ne mai certăm câteodată, nu e de acord cu mine, după cum ați văzut și pe live-uri, mai vin și îl mai supăr câteodată, dar așa îmi place, eu sunt mai, să mă bag eu în toate, îmi place să le enervez, dar el e drăguț, să mai supără pe mine, dar noi tot ne iubim. Și cam asta e despre Micul Gigant. Bun. Cam asta a fost, mă, fraților. Eu sper că v-a plăcut acest vlog și dați și voi un share, pentru că n-aș mai vrea pe viitor să fie lumea pe care nu să-mi zică micule, dar ce uite, v-am făcut un episod pe tema asta, v-am adus-o pe mama, pentru că ea va fi puțin mai clar și înțelegeți exact fiecare cuvânt și asta a fost, aici sunt, am plecat de jos, m-am ridicat datorită părinților și mie și vouă, vă mulțumesc foarte mult că mă susțineți și noi ne vedem la un nou episod. Hai! Vă mulțumim! Vă mulțumim! Ceau! Pa!